Salutare lume și bine v-am găsit la un nou videoclip de CSGO. În acest videoclip jucăm CSGO Surf. Deci am creat, am făcut o serie. Și eu sper să vă placă, am văzut că am strâns 4-5 like-uri la videoclipul anterior și eu zic că v-a plăcut. Să văd dacă pot ajunge, ok. Mamă, ești nebun? Cum l-am luat, mamă? Doamne, cum l-am luat pe ăla, deci fucking rad. A meritat, a meritat. Deci ai văzut cum l-am luat pe ăla? Să știi că eu chiar am tras random. Bine, am tras random, m-am fixat cu ochii puțin pe el. Da. M-am așteptat, am crezut că o să ratez. GG. Bam. Nu m-am așteptat niciodată. Deci o să duc pe slow motion. Dar deja la voi a fost pe slow motion. Deci nu pot să cred, bă, frate.